sfățată la Moscova, de unde a venit la campioana României Târgoviște. Patronul rus a contramat cadrul reginal. Nu-i fetița! A fugit de Moscova și a ajuns la Târgoviște. Michael Jordan din basketul feminin, Tina Thompson, a venit la Târgoviște de la Spartak Moscova, echipa cu care a luat de 2 ori Euroliga. Nu-i fetița! S-a ascuns fetița! Moscova era primată cu limuzina. Patronul plin de bani, un fost spion la tine, a fost împușcat în centrul Moscovei, iar Tina a ajuns la Târgoviște. Uite Bianca! Nu-i Bianca! Ia mă, ți-ai zbur prin întuneric. Unde-i fetița, mama? Super și bucură. Știi că să aici, dar nu știu cum se iasă prin față. Unde-i fetița, mama? Las-o, las-o. Ei! Hai, las-o! Unde-i fetița, mama? Uite că a apărut fetița! Du-te, mă, Dancu. Ce face mami aici? Ei!